Știu că șourile sunt printre cele mai capricioase deserturi și dau mari bătăi de cap la mulți. Dar azi îți arăt rețeta mea sigură cu care îți ies din prima. Punem pe foc apa, laptele, untul, sarea și zahărul. Când dau un clocot, adăugăm făina și amestecăm până se omogenizează. Se fierbe aproximativ 1 minut și jumătate și apoi se transferă în mixer. După ce se răcește puțin, incorporăm ouăle treptat, se poșează în formele de silicon și se congelează. Între timp facem crema. Laptele cu vanilie se pun pe foc. Gălbenușurile, zahărul, făina și amidonul se combină separat. Turnăm laptele fierbinte peste amestecul anterior, apoi amestecăm continuu totul până ajunge la punctul de fierbere. Adăugăm untul și lăsăm la răcit. Peste șourile congelate punem craquelin, le coacem la 160 de grade timp de 35 de minute, apoi le umplem cu crema de vanilie. În final am obținut șouri perfecte, crocante la exterior și fine în interior. Dacă vrei să lucrezi la fel de ușor, toate instrumentele pe care le vezi le găsești la Dolce Studio. De acolo mi le iau și eu. Iar pe canalul meu de Telegram am lăsat detaliat rețeta, toate sfaturile și nuanțele specifice de pregătire. Linkul îl găsești în bio.